Eu în 2016, când am venit în Anglia, am venit la o chirie de 650 de lire. 2 camere, living plus living și așa mai departe. 650 de lire. Munceam pe minim pe economie, era sub 8 lire atunci, 7 lire 87 cred. Munceam și eu și nevastă mea, munceam vreo 60 de ore, atâta puteam să fac maxim că să închideam magazinul, nu aveam de unde. Banii ăia ajungeau să mâncăm, să trăim și puneam și deoparte. Cred că în primul an sau al doilea am reușit să ne luăm și niște terenuri în România, din bani făcuți aici. Am plecat după 2 ani la chirie de 900 de lire, am plecat la 900 de lire, 3 camere. Casă, 3 camere plus living. Am stat 3 ani acolo, nu ne-a pus un leu la chirie, în schimb după 3 ani a vândut casa, ne-am mai lăsat câteva luni că era cu pandemia, am găsit chirie, în 3 ani ăștia nu ne-am mai uitat să vedem ce s-a întâmplat cu piața. După 3 ani, când am căutat casă, să mă iau cu mâinile de păr. Am plecat de acolo la 1300 pe lună chirie. Stau tot în aceeași casă, chiria nu mai 1300, 1425, că agenția nu ne-a iertat. Pun 1 leu, 2 pe an, 25-50 de lire, cât vor ei. Acum, 2025, chirie 1425, când vine iarna acum și mi-aduc aminte câți bani am cheltuit anul trecut cu gaz și utilități, mai durerea de cap. Eu nu mai câștig minim pe economie acum, care nu mai e 8 lire, e 12 lire și ceva. Câștig bani mai mult decât dublu față de ce câștigam în 2016-2017. Nu mai ajung banii. Treaba e că, și sunt conștient, și noi ca familie trăim diferit. Când am venit aici, erau copii foarte mici, nu aveam 2 mașini, nu aveam 3 abonamente la telefoane, mai mergeam, ne îmbrăcam la primar că erau copii mici. Na, acum sunt copii mai mari. Copii cât mai iau, fie mea mare are 16 ani, iai și abonament, mai vrea așa o pereche de Adidas. Știți cum e cu teenagers în casă. Dar nu facem nimic ieșit din comun. Deci nu trăim peste average, să zicem, sau peste limita. Trăim decent. Deci nu facem nimic să zici, bă, măcar suntem aici și nu avem bani, bă, dar trăim regește. Nu. Orice familie care în Anglia are mașini ori finance, nu mai am finance, am avut și finance, dar nu mi-aș mai permite să-l plătesc. Deci orice familie are chirie, are asigurări, are 2-3 telefoane. Deci ăștia nu le aveam, sunt conștient, în 2016-2017, dar nici nu puteam să trăim ca în 2016 până în prezent, că trebuie să evoluezi, trebuie să, până la urmă ești dependent de un telefon, nu de iPhone 15 sau iPhone 17, dar ești dependent și, na. În momentul de față, eu chiar mă întreb, că eu acum dacă nu fac 800-1000 pe săptămână, murim de foame. Schema cu pusul deoparte bani e uitată de mult, nu există. Noi acum muncim să trăim și cam atâta, suntem pe minus. Eu mă gândesc acum, bă, de ce să mai merită să plec, să rămânem aici? Că după ani de zile nu am luat casă, am avut la un moment dat în gând să iau, să mă angajez, mă și angaja să muncesc normal cu contract, să nu mai fiu self-employed și să-mi creez o situație, credit score și așa mai departe, să o casă. Dar mi-a zburat repede gândul, a trecut ani și acum nu se mai merită, sunt și scumpe și așa mai departe. În fine. Deci, și nici n-am fost niciodată hotărât să rămânem aici. În momentul de față, de vreo câțiva ani, singurul lucru care mă ține în loc, școala copiilor, că Amare la anul termină secondary school și la anul noi plecăm în România. Chiar nu mai văd rostul să mai stau. De exemplu, în România s-au schimbat lucrurile, știu, am văzut și prețurile merg mereu acasă în fiecare an. Într-adevăr, sunt niște prețuri ieșite din comun, dar unde am lucrat eu când am plecat, de exemplu, lucram pe 12 milioane jumate atunci. Deci, acum e vreo 60 de milioane acum salariul. Acolo. Deci s-au scumpit, s-au mărit și acasă salariile și până la urmă, cât am stat pe aceea, am reușit că de a venit să luăm o casă, să nu mai stăm cu chirie, un apartament, ce ne luăm, să fim bine în România. Deci dacă mă duc acasă, nu o să mai plătesc chirie. Chiar nu mai văd rostul, chiar aș vrea să ajung acasă și să stau liniștit, să văd că vine luna și să nu scot niciun... Deci cred că dacă o să reușesc să fac lucrul ăsta, să fiu acasă prima lună,
în care nu o să dau banii ăștia la chirie, nu știu, cred că mă pun pe burtă și mă tăvălesc. Deci la anul nu mai să fiu al dracu de noi pleca. Plus că copiii n-au nicio viață aici socială. Amare are 16 ani și mă uit că n-are 3 prieteni pe lângă. Că n-are de unde, dacă ea termină la 4 școala, iarna la 5 negură. Nici n-are timp, nici n-am timp să o duc. Și are 2 prietene, 3 prietene cu care mai iasă. E una la 20.000 de distanță, aia la 15. Ea când termină școala eu la muncă. N-am timp să mă duc să o duc. Sâmbătă când ar putea să iese, mai ieșim noi pe afară când mai ieșim. Dar în ultimul timp n-am mai ieșit deloc, am fost mai la muncă. Așa că nu mai vreau să stau, am plecat și nu mai vreau să aud de Anglia în viața mea. Mulțumim Anglia, dar ne pare rău.